Astăzi o să vă arăt cum îmi fac eu. Stați așa un pic. Stați un pic. Bun. Bun, deci nu pot. Acum eu o să vă arăt cum îmi fac modelul pe unghii. Mi-am pus unghii. Efectiv, deci nu știu cum am făcut forma asta din pilă. Am reușit forma asta din pilă. Am lucrat cu gel transparent. Și acum noi o să facem un model. Aceste unghiuțe. Bun. Deci, prima oară vreau să fac habar n-am ce model vreau să-mi fac, dar cred, deci vreau să vă arăt, am aici, dați un pic, am un prosop aici și nu se pune pe față. Bun, deci și o sticlă de fiuste aici goală. Bun, deci prima oară să începem. Am, uite, această, dacă vedeți brățări pe ea, nu este pentru unghii, este pentru brățări. Dar noi o să încercăm să facem ceva model cu această trusă. Deci avem, stați un pic să vă zic ce culori avem. Și vreau să-mi spuneți în comentarii câte culori îs. Bun, deci avem mov, verde, un fel de mov mai spălăcit, după argintiu, verde mai deschis, spălăcit așa, nu știu cum, așa, alb, albastru așa foarte, din ăla foarte închis, transparent, roz mai spălăcit, verde mai spălăcit, roz mai spălăcit iară și vișiniu. Uitați-vă. Sper că le-am zis bine, că nu le știu chiar toate cum. Că le știu cum se numesc, dar nu știu cum să le explic. Stai un pic. Stai un pic, că mi-au căzut astea. Deci, numărați 3 secunde. Gata. Deci, nu știu dacă trec cu 3 secunde, dar acum încerc să ridic cutia, că nu știu cum să vă arăt. Deci, dacă o pun așa și țin de capac și țin de ele, stați un pic, uitați. Bă, stați un pic că mi-e capacul ăsta deschis, frate. Deci, asta încă de-a mie pe aici. Bun. Anyways, asta o lăsăm acolo, că nu pot, că mi s-o rup sau nu știu ce am făcut. Bun, continuând, avem așa. Ce vine astea tu cad, mă? Stai un pic. Deci îmi cade ceva, dar habar n-am ce biluțe îs. Bun, în continuare. Stați un pic să-mi pun asta aici și putem să începem. Bun, deci vreau să îmi fac, nu știu ce să-mi fac, prieteni. Deci, stați un pic să ne uităm pe Pinterest.
dacă nu facem cu ojă, dacă e ceva interesant. Dați-vă, deci, și scriem deci mi-ai căcat. Deci am căutat aici coduri, chestii, trebuie să am căutat chestii. Așa. Deci am modele. Dacă scriu încet, scriu foarte greu cu unghiile, ok? Deci modele de unghii. Oh my god. Deci astea îmi plac, dar de stil balerină. Gata. Bun. Bă, da. Eu mă refeream la formă, da, nu. În fine, bă, deci îmi plăceau unghiile alea de mai devreme. Da, nu astea, bă, deci mi s-a apăsat aici din greșeală. Stați un pic. Forma. Bun, deci astea. Frate, astea sunt foarte faine, dar nu știu, n-am fundiță și nu pot, că n-am fundiță. Deci mi-am comandat chestii de unghi de pe Temu. Am ceva cu Temu. Nu, deci de pe Temu și comandă taică meu. Mi-am comandat chestii de unghi de pe un site de unghi. E un site din ăsta de unghi. Și efectiv am găsit niște chestii așa de faine. Cred că se numea Luxorize. Dar nu mai știu, cred că așa se numea, nu știu. Deci, lăsăm așa modele de unghi. Bun. Și bă, deci, ăștia îmi plac la nebunie, numai că vreți să vă spun o problemă, n-am ruj. Că, nu. Știu. Da, efectiv. Deci, toate sunt așa de faine, dar ori la una n-am culoarea, ori, din astea. Efectiv să-mi plac, dar nu am culorile la ele. Că vă imaginați că n-am culorile la tot, că, da. Vreau să vă spun cine, Doamne ferește-mă, și-ar face nu că dăm de aici. Cine, Doamne ferească-mă, Sfântul și-ar face așa fel de unghii. Bun, deci. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bă, deci toate sunt faine, dar nu am chestiile necesare. And Winnie the Pooh. Ce Doamne fere. Bun. Bă, credeți că unghiile mele despre lungi, bă, voi vedeți că efectiv acolo eu pun la copii aia unghii. Deci, lumea o nebunită. Bun, am ungi. Stați, eu parcă aveam un, știți ce,
Pentru că facem chestii din astea, o să mă pun pe foto ca să văd eu că mă văd mai bine, că mă disperă. Și mă duc să-mi iau ojă, că îi una care am o idee de un model, dar stați un pic să o găsesc. Cam prin cutia aia toate minunile și na, stați un pic. Stați o secundă, stați. Nu, mai mult de o secundă, că doar nu va dura o secundă, dar stați un pic că, deci, în cutia mea, știu că nu mă puteți vedea, dar știu că mă aud foarte, da. Adică dacă mă auziți prost, nu-i vina mea. Încă câteva secunde. Bun. Deci, stați, prieteni, un pic. Că eu sunt aici. Stați un pic, că aici. Dar nu știu cum de-am ajuns până aici, că eu am lampa cam departe, dar am sărit. Deci, eu acum trebuie să sar. Bun, numesc că am sărit în pat, că nu știu unde ajungeam eu pe acolo. Bun, ce? Stați un pic, bă, deci, prieteni, dacă ați vedea ce la mine în cutie. Bine, nu chiar, dar, nu. Adică, scrieți-mi în comentarii dacă pe Iorga, nu, lasă, că o caut eu, o căutăm. Nu mai găsesc. Unde e fereastra, Dumnezeule meu? Știți ce? Haideți să ne uităm ce unghii. Ce model de unghii are Iorga. Și o să ne facem acel model. Stați un pic, că mă uităm aici. Uite așa că scriam C1G1G are IORGA. Bun. Bun, hai să vedem aici. Ce părere de oameni care fac tap-tap pe TikTok? Ultimii. Deci eu dacă eram în poziția în care aveam de făcut tap-tap sau să merg să cerșesc pe stradă pe bandă bilet. Deci. Iorga! Pentru tine am pregătit tactics care vreau să spun că sunt extrem. Grea lucrare. Aba, nu. Mamă, dar te-am pus cu unghiile alea să zici. Hai că am reușit. Eu sper să... Bă. Vreau poză cu unghiile ei ca să pot să le văd. Că, nu, stați așa. Iorga, am un challenge pentru tine. Dacă știi să bați la tarabană un rit, îți dau 100 de euro, da? Hai. Stai să vedem. Deci așa, simplu, da? Pentru tine, că ești fată. Asta. Hai să vedem ce unghi are. Bate bine. Ia, mai încerc o dată. Ha. Păi nu, am și uitat. Tumpa, pa, tumpa. Așa, așa, așa. Dă banii cu Cât să mă știu? Știu, nu? Bun, deci să vedem. Spune top 3 adicții ale tale. Plac Bună ziua, am găsit astăzi un anunț
Am găsit astăzi în ziar un anunț că v-ați pierdut câinele pe Chinești care urmează tratament. Ați sunat la secția 24 de poliție, spune. Pe bune? Da? Mi-e greu să cred. Poftim? Mi-e greu să cred. Am găsit în ziar un anunț cum că pierdut cățelușe pe Chinești care urmează... Da. Ați sunat la secția 24 de poliție, spuneți care. Găsisem câinele pierdut și voiam să-l înapoiez. Da, v-am înregistrat numărul și o să fiți contactată de un agent. Am înțeles. Mulțumesc. O zi magică în continuare. O zi bună. La fel. Bună ziua, am găsit Ok, astăzi... stați un pic. Iată dovada că Dorian Popa cade de pe stâlp. Și-am acasă pe tava. Ce-ai făcut, măi? Ai luat gagica lui ăsta? Ți-am spus că te spun. Nu i-am luat nicio gagică, el mi-a zis că vrea să se facă preu și m-am gândit că dacă tot se bagă pe ramura asta, o iau eu. Așa e, mă, vrei să te faci preot? Da, dar vreau și gagică. Păi preotul trebuie să aibă soție, nu gagică, de-aia am luat eu gagica. Păi și eu cum găsesc soție dacă n-am gagică? Chiar și așa. Păi fii atent cum facem, până termin tu Așa. Știai că Kylian Mbappé Deci, Următorul, vă rog. stați că nu-mi dăm. Poze cu un lu. Stați așa, lui. Iorga. Bun. Bă, dar stați un pic. Acum 2 săptămâni am fost în Varșovia, în Polonia, să fac o ședință foto pentru o campanie. Și ei au hotărât să-mi facă unghiile. A fost pentru prima oară când am făcut asta. Cam așa arată. Voi ce părere aveți? Acum 2 săptămâni am fost în Varșovia, în Polonia, să fac o ședință foto pentru o campanie. Și ei au hotărât să-mi facă unghiile. A fost pentru prima oară când am făcut asta. Cam așa arată. Voi ce părere aveți? Acum 2 săptămâni am fost în Varșovia, în Polonia, să fac o ședință foto pentru o campanie. Și ei au hotărât să-mi facă unghiile. A fost pentru prima oară când am făcut asta. Cam așa arată. Voi ce părere aveți? Acum 2 săptămâni am fost în Varșovia, în Polonia, să fac o ședință foto pentru o campanie. Și ei au hotărât să-mi facă unghiile. A fost pentru prima oară când am făcut asta. Cam așa arată. Voi ce Modelul acesta de unghii se poartă în nebunie luna asta și cum îmi place să fiu în trend și fetelor sunt convinsă că și vouă vă place același lucru, abia așteptam să vină programarea mea de la unghii ca să-mi fac și eu odată modelul ăsta. Așa că salvați de pe acum video ăsta și arătați-l la următoarea voastră programare. Așa arătau unghiuțele mele înainte de intervenție. Nu știu de ce, dar fără culoare mi se par mult mai lungi de fiecare dată. Zici că erau niște creioane tăiate. În ultimele dăți am avut unghiile migdală, dar de data asta m-am întors la marea mea iubire și anume unghiile pătrate. Aici Danina a testat mai multe nuanțe de pigmenți ca să vadă care s-ar potrivi și uitați culoare, nu, uitați acum culoare. Au ieșit chiar mai frumoase decât în pozele de referință. Ce părere de oameni care fac tap pe TikTok? Ultimii, deci eu dacă eram un... Ștergi la fund cu astea. Faci tu așa? Ce? Nu mă, dar cum apuci? Fii atent, asta e hârtia, da? Da. Împăturită de câte ori? De câte ori trebuie, dar uite, da? Așa. Că mă tot întrebați eu când fac un copil. V-am făcut. La mine mă cheamă 3 ori 7. 21. Vai, nu te doare mâinile? Ba da, e și unul seara sau dimineața, dar cum se spune la voi? Baba... ce? Da, baba suferă la frumusețe. Gata! Vai... Deci mă întreb din ce țară e aia. So, confession time. Gata, am terminat tratamentul. Simți ceva? Super, o să mai țin anestezia cam o oră. Poți să bei o cafea dacă vrei să-ți treacă mai repede și acum poți plăti. Mulțumesc! E normal, o să treacă. Gata, am terminat tratamentul. Alo, Uite, vroiam să te chem la mine acasă să luăm cină împreună. Îmi pare rău, nu pot veni la tine astăzi. Păcat, eram singură și mă gândeam să vii și tu. Nu ne interesează. Bă, Hai să întâlnim! Care până absență! Dar nu avem catalog! Green light. Acum pot să mă duc, Red light. Oh,
Acest biscuit arată ca un ore. Hai noroc! Ce noroc? Că am numai ghinioane. Ghinionist ai fost mereu, dar ce ai pățit, patroane? Mâine e 14 februarie. Așa și? Valentine's Day. Așa și? Păi tu ce faci? 14 pică vineri, adică e zi de piept. Uite, vezi, răspuns corect. Fiindcă tu nu ai gagică, viața ta e mult mai simplă. Și mai tristă și mai goală, viața mă cam doboară. De asta eu mă duc la sală. Dar măcar mai ai pe mine, care sunt prieten cu tine. Ai dreptate, camarade. Deci să revenim la mine. Spune mie, ce mă fac? Ce să faci? Cumpăr cadou. N-am nici bani eu de metrou. Cumpără-i măcar o floare. Cumpăr floare? Ce culoare? Nu contează, cu petale. Bă, tu crezi că e prima oară? Cu o floare nu-i primăvară. Asta iau de câțiva ani. Scrie-i tu o poezie, să o atingă în piept direct. Sper că îți bagi joc de mine, abia am scriu numele corect. Nu mergem, trebuie ceva. Ia ce-ți ia? Vai, mama mea, îți trebuie ceva mai bun. Ceva nou să o anime, să se simte ca în filme, să fim noi doi amândoi. La masă ședeți doar voi? Facem ce? Adică stăm, poți să-l iei, suntem doar noi. Mulțumesc, o zi frumos. Bă, mi s-a părut doar mie sau dăm o tanzi? Alergie. Ce alergie? La pisici. Ce pisici? Bă, ești cu mine aici, mea are alergie la pisici, chiar o știe. Cum să-i cumpăr un motan? Activezi alergii spontan? Nu pisici, uite-l, dă motan. Chiar el, nu pot să cred. Te gândești și tu ca mine? Cred că da, haide cu mine. Când am zis că ne gândim amândoi la același lucru, mă gândeam că facem noi o poză cu el la dublu. Eu am crezut că te-ai gândit să-l răpim pe individ, să-l băgăm noi în subsol, să scriu o piesă în do major pentru a mea scumpă iubite, să o fac eu fericită. Nu, absolut deloc. Te-am pupat, hai noroc. Fratele meu i-a cumpărat fiului meu o motocicletă de ziua lui, însă cel mai rău era faptul că voia să nu poarte cască. Am încercat să-l opresc, dar nu m-a ascultat. Peste ceva timp am fost sunată de poliție și mi s-a spus că fiul meu a fost implicat într-un accident foarte grav. Avea corpul zdrobit și oasele rupte. Totuși, a supraviețuit, dar a intrat în comă. Nu credeam că o să se mai trezească niciodată. Între timp, ne-am și mutat în alt oraș. După 2 ani, m-am decis să-l deconectăm pe fiul meu de la aparate. Când am ajuns la spital, am observat că fratele meu mă sunase de multe ori. Ajungând la fiul meu, mi-am dat seama că acesta se trezise și își amintea tot. Era un adevărat miracol. Fratele meu i-a cumpărat Nu doar foaia pe bancă, cine nu și-a pregătit copiuțe poate să predea testul de acum. Oricum vă pun 10 la toți. De ce ne dați 10 la toți, doamna? Atunci ce rost mai are testul? Astea sunt întrebări de pus la clasă? Dacă am o țigară, nu mă întrebai și tu, nu? Ia pachetul și fugi de aici. Hai toată lumea cea GPT-ul pe bancă, răspundeți la întrebări repede, mi-ați dat testul și ați plecat, că ne așteaptă acasă calculatorul, PS5-ul, telefonul, nu înțeleg de ce mai veniți. Eu am telefonul la mine, doamna, și cu copiuțe pe el. Uite, mă, de ce n-aveți, dragă, telefonul toți la voi, a? Cum se face? Credeți că nu știu că în ghiozdane băgați de fapt cărți și așa? E ilegală treaba, eu v-am acoperit destul, ați văzut și la știri că i-au Deci aș vrea să am să fie ce școala mai așa. vindeau ei pixuri să scrie, Nu? să vă văd când o să se interzică totul, o să-i bage pe toți ăștia la închisoare, să vă văd ce mai băgați în ghiozdan. Ce facem dacă am terminat lucrarea fără să copiem? Adică eu deja m-am apucat acasă să învăț, mama știe și am 18 ani deja, e ok. Ce-ai făcut tu, mă? Tițo, tu să termin testul când o să ajungi la facultate, că la facultate o să ajungi tu și ăștia de mai terminați testul și mai și ziceți cu nonșalanță, doamna, am terminat. Poftim? Păi de ce predau eu la clasă? Copiatul, măzgălitul pe foaie și fumatul. Ca să copiezi. Da. Te îmbraci de 7 ori pe zi? Nu știu, hai să numărăm. Asta Hai să este vedem. outfitul meu de băut cafeaua, pe care am terminat-o deja. Asta este outfitul în care mănânc prânzul. Vă dăm o întrebare, dar își face outfit în fie, adică când face orice, că Asta este outfitul meu de dus gunoiul. Outfitul pentru făcut curățenie în baie. outfit pentru dus gunoiul, outfit pentru curățat baia. De ce? Uitat la televizor. Da. Asta este outfitul în care merg la sală, outfitul pentru vorbit cu prietenii mei la telefon și outfitul în care... Glumesc cu mine. Ok. O cafenea cu animale exotice în România. Stați, continuăm, că m-am distras. Bun. Uitați-mi pe asta. Uitați-vă. Uitați un pic să nu vedeți parola. Bun.
l-am deblocat. Da? Intrăm pe WhatsApp. Stați un pic. De ce mi-ești telefonul așa când scriu? Deci, uitați-vă. Nu vedeți acolo. Am scris Lucrina. Deci i-am scris mesajul ăla, nu trebuie să vedeți că, na, totuși. Da, deci mesajele care le-am dat. Continuăm, că ne-am cam distrați și ce-am pe frunte. Da, pe mâna asta nu mi-am pus. Bun, în fine. N-am găsit culoarea. Da. Stați acolo. Că m-am dus să caut. Prințesă Cadre, regret ce i s-a întâmplat mamei tale. Îți e foame? Am mușcat doar dintr-o parte, cealaltă parte e curată. Oh, unde sunt manierele? Ai sânge regal? Fileuri pentru azi? Așteptăm. Caribu sau elan? Am să vedeți imediat. Sunt bine, mulțumesc. Deci, puii noștri te-au salvat? Sper că nu au mers în pădurea estică, unde sunt lupii rebeli. Ar fi pedepsiți dacă ar fi așa. Bun. Așa a fost, tată. Sunteți pedepsiți. Păi, de fapt, puii m-au salvat. Au fost buni, curajoși și altruiști. Aveți Gata, acum. Stați un pic. Deci, prieteni, nu găsesc culoarea pe care o vreau. Da. Am mai găsit o culoare care îmi place. Alphabet, Glenda, Alphabet, Glenda, Amulet, Amulet. Eu sunt Paddy, de surgintă regală. Acum multe căduri, strămoșii mei au zburat în parcul Sfântul James. Chiar lângă Buckingham? Da, păi sigur, Paddy, împreună cu porumbei. Eu sunt Marcel. Stați un pic că nu pot să greșesc. Așteptați ca să nu greșesc, ok? Deci... Vom trimite întâlniri. Kate și Humphrey vor merge în pădurea estică. Noi suntem mereu alături de prietenii noștri. Pentru că această pensulă e efectiv atâta de subțire. Trebuie să am foarte mare grijă.
ea să nu stric. Aufba, Glenda, Aufba, Glenda. Deci, prieteni, nu știu de ce vine să cânt aia cu Aufba, Glenda. Deci, prieteni, uitați-vă, mi-am făcut în realitate se vede foarte fain. Oh my god! It's the Taylors. Uitați-vă ce proastă-s. Am dat pe sticluță. Bun. Am așteptați. Ca să-mi fac treaba aici. Bun. Deci, prieteni, astăzi cred că o să mor. Mi-a făcut și camera asta o poză la 1 GHI care încă nu sunt terminate. Taylor Swift and Taylor Swift. Ea e cu siguranță regina. Opțiunile noastre sunt din ce în ce mai limitate, majestate. Regina Urs, am venit să vă ajutăm. Fica ta, Kai, nu se află la noi. E în siguranță. Mulțumesc, cerule. Văd-vă și numeric. Și tu crezi că am venit nepregătiți? Bun, gata. Mi-am terminat astea, o să te fac altcumva. Tocmai era să mor. I'm a ledge and I'm a ledge. I the one to Taylor Swift. Trebuie să ajung la restul. Există trădători printre urși. Vă ducem noi. Aufba. Aufba. Deci vreau să știu ce înseamnă Aufba. Ce proastă-s. Lupii rebeli ne vor lacul. Apa hrănește valea, iar ei vor să o controleze pentru a ține sub control haitele de la vale. Asta nu se poate și nu se va întâmpla. Țire, gris și gheară. Bun, gata. Am că i-am uscat. Acum vreau să așteptați 2 secunde. De rebeli. Mi-e teamă că au capturat regina. Sunt vreo 40, poate mai mulți. Atunci avem nevoie de toată armata. Câțiva ar trebui să rămână să păzească regatul. Lui, dacă nu trimitem întăriri în mod adecvat, ne vor desființa întreaga armată. Chiar și cu mine. Gata. Am adus, acum doar așteptați. Că vă arăt unghiile la final, nu vă mai arăt nimica de la
unghică vidară la final. Sunteți amândoi trădători. Despre ce tot vorbești, Louis? V-ați luptat cu lupii rebeli în timp ce o protejați pe regină? Interesant, nu văd nicio rană. Lupta cu 40 de lupi ar fi trebuit să fi cauzat măcar niște răni, dacă nu chiar gheirea. Foarte bine, Louis. Ce sfătuitor înțelept. Bun. Deci, prieteni. I'm a lich and I'm a lich. Acceptați un pic. Tocmai am trimis pe toți în pădurea estică. Alo? Sigur. Ei bine, rebelii ar trebui să ajungă curând în prima vizită oficială. O secundă. Foarte periculos acolo, prințesă Carmin. Regina, conduce mereu. E o sursă de inspirație și e nefricată. Ai vorbit exact ca mată. Prieteni, treziți-vă! Daniu a dispărut! Deci, vreau să-mi spuneți ce înseamnă F-I-R-E. Că efectiv mi se pare foarte cunoscut numele. Adică e un joc. Dar nu știu dacă e Free Fire. Deci, efectiv, nu știu ce să zic. Dați-mi în comentarii dacă e Free Fire. Sunt sigură că Bestie, Marge și Donna îi vor conduce cum trebuie. Armata urșilor este foarte loială. Dar acum lupii rebeli sunt de partea lui Gris. Lupii rebeli și trădătorii nu vor putea niciodată lucra în echipă. Trebuie să-i dezbinăm și să-i cucerim. Da, lupii rebeli trebuie să ajungă în curând. Hei, femei puternice! Ei bine, când lupii rebeli ajung, ce-ar fi să mergi și să-i despart? Iar apoi voi două să-i cuceriți. Așteptați. Mai am încă o unghie și vă arăt. Manicura. Oh, si! Uite, se pare că vin lupii rebeli. Bun. Acum mai am doar o unghie. Eu sunt Sir Adam, sergent al armatei familiei regale. Eu sunt Donna, iar eu sunt Marge. Și eu sunt Bestie. Avem încredere în loialitatea ta. Băieții mei ți-au făcut verificarea. Nu am putut să nu auzim că te afli în căutarea reginei? Da, ați văzut-o? Nu vom avea liniște până când nu o vom găsi. Prințesă Caniu! Drumul e liber! Bun. Sper că mi-ați văzut din pedicură. Pedicură, ce proastă, manicură. Vă cunosc părinții bine și ar fi foarte mândri de conducerea dumneavoastră în aceste vremuri de răscruce. Rege Lup, admirați-vă noul regat pe care acum îl împărțim. Mulțumesc, Chris. Bine lucrat. Bun. Să vedem. Voi patru, distrați-ne musafirii cu un cântec de sărbătoare
Bun. Deci. Dați un pic. Deci, prieteni, vreau să-mi ziceți dacă o știți pe Andreea Botanică, pentru că dacă o știți, vreau să vorbim puțin despre ea. Efectiv, mi se pare atât de fixoasă. Știți de ce? Pentru că efectiv ea pe live ne face pe noi invidioși. Ea pe live. Și nu știu de ce ne face pe noi invidioși, adică nu știu dacă ați intrat pe live. Pe live-ul ei, dar eu am intrat. Sau nu mai știu. Nu mai știu dacă am intrat sau am auzit de undeva. Habar n-am, nu mai știu. Dar ne face pe noi invidioși pe live. Că ea câștigă 1000 de euro pe lună. Și ce? Dar, prieteni, parcă mie nu-mi plac cum o ieși. Parcă sunt... Nu știu, mi se pare parcă spre așa. Da. Hai că vi le arăt. Bun. Și uite așa arată. Bun, acum vreau să vă arăt ce am făcut. Cu două pensule de ale mele, că îs proastă, știți, îmi stric eu pensulele, dar... Da. Dar știu că cumva de acum. Bine, nu chiar, adică am stricat-o, că trebuie să o desfac. Uitați-vă. Vedeți cârpiciul ăsta? Știți cum l-am făcut? Efectiv mi-am desfăcut pensulele, că am avut niște pensule cu scârpici. Și mi le-am desfăcut. Ca să iau scârpiciul. Dați un pic să trimită pauză. Stai un pic, stați un pic, prieteni. Deci, tu, ce, mă enervează că nu pot să scriu cu ele, ce zi,
niciodată domnia. Un rege îi inspiră pe alții și îi conduce. Și acum lupii tăi rebeli se află din nou în fața unei înfrângeri. Gata. Deci, acum, dacă vreți să știți adevărul, știți unde sunt de fapt? Sunt la bunica mea și mi-am adus chestiile aici de unghii pentru că nu se putea. Acum sunt în camera care a fost a lui mătușa mea. Că mătușa mea a stat, să te împicăm ceva aici. Mătușa mea a stat acum ceva timp la bunica mea. Și de-aia sunt în cameră la ea. Și adică am fost acasă pentru că am fost acasă și pe lângă pe taică mea să mă aducă la bunica mea, pentru că pe mine mă dur burta și da, știți că leacurile băbești, tot timpul merg, da? Bun, bine, nu chiar, adică chiar merg. No. Și m-am dus la bunica mea să mă facă, nu știu, mă facă bine, că mă durea foarte tare burta. Și am rămas aici. Și o să vină taica mea după mine. Da. Trebuie să-i fac unghiile și la bunica mea. Încă, da. Vreau să iau unghii, nu știu cum. Că mai nou și aș pune unghii. Are 49 de ani are. Un pic cam ceva aici. Cred că mi s-a pus gumă. Mi s-a pus din aia de... ceva de la unghii. Are, cred că 40... Băi, eu am râs că nu știu câți ani are bunica mea. Cred că are 48. Sau 47. Are 49. Are 49. Are 40. Și cât vă arăt eu acum? Stați așa, 40 și cât vă arăt eu acum? Nu se vede. Are 50 și... are 49 de ani, cred.
Hai să facem o tranziție de aia. Așa, mă, cu unghiile. Adică, cred că o să-mi iasă tranziția și dacă fac așa. Bun, în continuare, că vreau să... Deci ce se întâmplă în desenele Gumball, încă mi-a venit pe televizor, da? Pregătită, nu, găsește o fată o găsește pe măta. Okay.
e o poveste despre mine. Scuze, continuă. Billy era cândva un băiat fericit. Mama și tata erau prosperi și îl tratau bine. Îi făceau tot felul de cadouri și plăceri. Iar la școală era și bun și avea mulți prieteni. Iar tânărul Billy avea viața perfectă, dar uneori perfect nu e destul. Într-o zi a cunoscut o domnișoară sublimă cu care avea multe în comun. I-a dat inima lui inimii ei, dar ea nu simțea la fel și a frânt inima în două. Rănit și umilit, bietul Billy se ascunde acum în umbra disprețului și sarcasmului. Însă cum ai făcut chestia aia cu mâinile? Chestia e minunată. Și apoi, bine venit în club. Bietul Billy e minunată și e inteligent și bogat. Dar înainte doar iubește, așa cum e era. Atunci lucrurile nu merg bine așa cum dorește. Mă, prieteni, cam atât a fost și cu vlogul acesta. Habar nu am ce să mai postez. Deci, efectiv, am văzut că am pus primul videoclip acum 4 săptămâni sau 3. Sau chiar o lună, habar n-am. Și nimeni nu m-a băgat în seamă. Adică m-a băgat în seamă doar 3 oameni. Doar atât. Prieteni, efectiv, doar atât. Atunci, dacă doar 3 oameni mi-au dat să se aboneze, atunci în felul... Uite, hai să vedem. Na. Hai să vedem. Acum 3 săptămâni, 3 abonați și... Uite, 14 vizionari. De ce toată lumea care s-a uitat n-a dat like? Abonat. Să se aboneze. Deci, 3 abonați, 14 vizionari și 2 aprecieri. De ce? Vă e greu? Vă e greu să apăsați pe butonul ăla? Vă e greu? E greu să dați un click? E greu să apăsați? E greu să faci așa? E greu? E greu? Greu, efectiv. Ai făcut așa și ai făcut un om fericit. E greu? Eu nu cred că e greu. Haideți să vedem câte like-uri facem la acest vlog. Câți abonați facem la acest vlog. Și dacă nu dă nimeni abonare, eu mă las. Eu nu postez vloguri pentru voi. Adică le postez pentru voi, dar nu postez ca să ce? Ca să stau eu să-mi pierd timpul. În timpul ăla pot să fac altceva. Să stau eu să postez pentru voi și voi nici măcar nu mi-apreciați munca? Ei bine, nu. Dacă nu facem abonați la videoclipul ăsta, nu mai... Da? Deci, haideți. Atât a fost și cu vlogul ăsta. Vă rog, țineți cont de ce v-am zis. Hai. Pa!